Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Dacă ieri am menționat faptul că vedem cât de deosebit este Samson ca persoană, se vede prin faptul că nașterea lui a fost anunțată de un înger. Și pentru că am zis acest lucru, aș vrea să adaug un alt aspect și anume, asta nu înseamnă că toți copiii deosebit trebuie să vină un înger să anunțe la mama lor, vei naște un fiu și va fi deosebit. Da? Pentru că, deja cum am zis, e foarte rar acest lucru se întâmplă, dar asta nu înseamnă că dacă nu a vizitat un înger un tată sau o mamă înainte să se nască copilul, nu înseamnă că acel copil nu are un destin măreț. Și pentru această adăugare care cred este importantă, aș vrea să ne gândim la un om din Vechiul Testament care părinții lui nu au fost, să zic, o familie care nu aveau copii și a venit un înger să zică o să aveți copii. De fapt, părinții lui aveau deja 2 copii. Nu au fost vizitat de înger și totuși al 3-lea lor copil este omul cel mai de seamă, cel mai măreț în ceea ce privește statură spirituală din tot Vechiul Testament. Numele lui este Moise. Și acest lucru se vede în multe aspecte, dar pot, de exemplu, să menționez doar un lucru, mă scuz pentru zgomot care este în jurul meu, dar înregistrez unde pot înregistra. Deci, Moise spune la un moment dat la copiii lui Israel, în vremurile din urmă, Dumnezeu vă va ridica un proroc ca mine. Cu alte cuvinte, știa că după el vor fi proroci, dar știa că niciunul va fi la statura lui. Singurul care o să apară, care o să fie, ca să zic așa, din categoria lui, este Domnul Iisus. Nu degeaba se zice Moise și proroci. Deși el era proroc, dar se zice Moise și proroc, pentru că e altă categorie. E un om extraordinar de deosebit. La muntele Transfigurare el a apărut. Și totuși, cu Ilie, și totuși vedem că mama lui nu a fost vizitată de un înger. Deci, aș vrea să adaug acest lucru, da? Nu pentru că o familie nu a fost vizitată de un înger înainte de nașterea copilului, nu înseamnă că copilul nu are un destin măreț. Și ți-am dat exemplul lui Moise. Și dacă tot vorbim despre Moise, pentru cineva care are ochi pentru a privi, putea să-și dea seama că copilul acesta avea un destin măreț. Chiar dacă părinții lui nu au fost vizitați de înger, chiar dacă inițial mama lui a fost starpă și nu putea să nască și brusc acum a putut să nască, să-l nască pe el, nu? El a avut Maria, a avut Aaron, frații lui mai mari, da? Ai zice așa, o familie normală. Și aș vrea să-ți spun că copii deosebit, copii cu destin măreț, se nasc în familii normale. Dar când ne uităm la Moise, putem să realizăm următorul lucru. Este că când se naște există un macel. Se omoară copii de parte bărbătească a evreilor de către egipteni.
Însă modul cum el scapă, când citești modul cum scapă, cum mama lui îl pune într-un, nu știu cum se numește, într-un coș și îl lasă să se ducă. Și el merge singur pe ape, nu pățește nimic. Deja acolo vedem, cum să zic, providență sau mâna lui Dumnezeu. Nu pățește nimic. Dar mai mult decât atât, cine merge să-l scoată din apă? Chiar o să citesc ca textul acesta. Exodul 2, versetul 5. Fata lui Faraon s-a coborât la râu, să se scalde și fetele care o însoțeau se plimba pe marginea râului. Ea a zărit sicriașul în mijlocul tresilor și a trimis pe roaba ei să-l ia. Sicriașul, da, e un nume un pic, mă gândesc la sicriu. Nu cred că chiar era un sicriaș cu o cruce și cu... Da, așa e tradus în limba romană. Sicriașul. În mijlocul tresilor și a trimis pe roaba ei să-l ia. L-a deschis și a văzut copilul. Era un băiețaș care plângea. I-a fost milă de el și a zis, este un copil de-al evreilor. Atunci copilul a zis fetei lui Faraon, să mă duc să-ți chem o doică dintre femeile evreilor ca să-ți alapteze copilul. Du-te, i-a răspuns fata lui Faraon, și fata s-a dus și a chemat pe mama copilului. Fata lui Faraon i-a zis, copilul acesta alaptează-l și îți voi plăti. Femeia a luat copilul și l-a alaptat. Copilul a crescut și ea l-a dus fetei lui Faraon și el i-a fost fiu. I-a pus numele Moise, scos, căci a zis ea, l-am scos din apă. Când vezi doar asta, îți dai seama, copilul ăsta are un destin măreț. Nu numai că scapă unde ceilalți au murit. El scapă, dar modul cum scapă merge și e adoptat de fata lui Faraon care i s-a făcut milă de el. Că ea știa că era un copil a evreilor. Când tu vezi așa ceva, îți dai seama, copilul ăsta, toate astea nu se întâmplă degeaba. Dar aș vrea să-ți spun un lucru legat tocmai de ceea ce vorbim acum. Până la urmă, fiecare om care se naște este deosebit. Fiecare om care se naște este unic. Doar că majoritatea oamenilor nu reușesc să ajungă să cunoască pentru ce s-au născut, pentru ce au fost făcut. Mulți mor fără să știe. Chiar printre copiii lui Dumnezeu, mulți se duc în veșnicie și n-au aflat care era rolul lor, locul lor, misiunea lor aici pe pământ. Ca și copiii lui Dumnezeu. Dar de fapt fiecare om este deosebit. Pentru că fiecare om care se naște, dacă studiam un pic biologia, o să realizăm că cineva a câștigat unde ceilalți n-au câștigat. Cineva a supraviețuit unde mulți alții au murit. Și aia asta. Tu ca să te naști, mulți alții au murit. Vorbesc de anumite celule. Te-ai născut că ai câștigat tu alergarea, dacă putem să o numim alergarea sau maraton, cum vrei să o numești. Ca să te naști, ai învins. Ca să te naști, ai scapat unde alții n-au scăpat. Deci deja când vezi un copil care se naște, s-a născut un învingător. S-a născut un campion. Oh, dacă învățăm lucrurile astea la școală,
Dacă aveam această mentalitate, te gândești un pic să treci într-o societate unde fiecare recunoaște că celălalt este un campion în domeniul pentru care s-a născut. Ar fi extraordinar, ar fi cer. Dar din păcate societatea ne învață să ne, cum să zic asta, să ne mâncăm, să ne ciupim, să ne lovim, să ne... Nu cumva celălalt să reușească că care însemna eu amenințare pentru mine și nu înțelegem că de fapt fiecare e născut să fie campion în domeniul lui, în teritoriul lui, care este foarte specific. De aceea apropierea de Dumnezeu, din acest punct de vedere, e ceea ce ne ajută să descoperim de la Dumnezeu pentru ce ne-a chemat. Care este rolul și rostul nostru. Asta vreau să împărtășesc cu tine în această dimineață, deci nu trebuie neapărat cu un înger să viziteze o mamă sau un tată ca să se nască un copil deosebit. Toți copiii se nasc cu o misiune, cred că toți sunt deosebiți, doar că se întâmplă contextul pământul care suntem, care este rău, care e plin de păcat, face că mulți nici nu-și descoperă care este rolul. Mulți chiar nu ajung la maturitate, alții ajung la maturitate, dar nu descoperă niciodată care este sensul și rostul pentru care s-au născut și asta este o tragedie. Dar mulțumim lui Dumnezeu că atunci când venim la El, El ne spune despre noi și ne spune care este rolul, care este rostul nostru și ne călăuzește. Mă rog că Dumnezeu, dacă nu ai găsit încă care este scopul, care este rolul tău pe pământ, roagă-te lui Dumnezeu. Știi că există lucruri care Dumnezeu nu să ți le spună până nu le întrebi. Până nu le întrebi, nu să-ți spună. Și dacă prin împrejurări, prin diverse mijloace, Dumnezeu ți-a arătat deja care este misiunea ta, ce se așteaptă de la tine, slava lui Dumnezeu, roagă-te că El să-ți dea putere să împlinești asta. Dacă nu, întreabă, Doamne, știu că Tu nu faci nimic degeaba. Eu sunt aici pe pământ. Unde vrei să îndrept atenția mea, energia mea, forța mea? Și dacă faci asta sincer, Dumnezeu te va călăuzi, Dumnezeu îți va arăta. Dumnezeu să te binecuvânteze.